În această dimineață, după cum a menționat și Daniela, avem un dialog în care vom discuta mai multe despre înregistrarea drepturilor în Registrul Bunurilor Imobile. Iar alături de mine este domnul Andrei Prisacar, director în cadrul Agenției Guvernare Electronică. Bună dimineața, bine ați revenit! Bună dimineața și mulțumim frumos că putem vorbi despre digitalizare la dumneavoastră în emisiune. Dar vreau să ne spuneți din start, pentru a înțelege mai exact fiecare cetățean al Republicii Moldova, ce este acest Registru a Bunurilor Imobile, pentru ca ulterior să înțelegem ce înseamnă și înregistrarea drepturilor în cadrul acestui registru. Registrul Bunurilor Imobile este, de fapt, acea garanție atunci când tranzacționăm și înregistrăm dreptul nostru de proprietate. Statul este un garant că noi, ca proprietari a bunurilor imobile, suntem asigurați că proprietatea noastră nu poate fi luată de altă persoană. Și atunci statul este garantul că înregistrarea de stat se face corect și noi avem garanția că activele noastre, bunurile noastre, proprietatea noastră este în siguranță. Și asta explică faptul că avem mai multă siguranță și prin înregistrarea propriilor noastre drepturi. Asta este scopul, ca să avem mai multă siguranță și acea umbrelă necesară pentru a fi 100% siguri? Exact. Statul, exact cum spuneam, este un garant atunci când vorbim de proprietăți și nu doar în cazul bunurilor imobile. În registrele de stat, acele înregistrări, de fapt, statul asigură garanția asupra proprietăților. Și noi, ca beneficiari sau proprietari a proprietăților, noi avem siguranța că bunurile noastre sunt exact în proprietatea noastră și nu altcuiva. Și nu poate fi tranzacționate bunurile noastre în afara consimțământului nostru. Cum va transforma acum relația dintre client și notar digitalizarea? Pentru a înțelege și acest aspect, pentru că până la momentul actual suntem obișnuiți deja că fiecare tranzacționare o facem la notar în formă fizică. Exact. Rămâne încă în continuare tranzacția în formă fizică la notar, dar iarăși elementul cheie din noutatea care aduce acest serviciu este că dacă acum ceva timp, după ce facem înregistrarea, să facem tranzacția la notar, urma să mergem inclusiv la centre multifuncționale pentru a înregistra în Registrul Bunurilor Imobile această tranzacție cu contractul. Mergem funcționare, eram un fel de curier care duceam acest contract la centre multifuncționale să înregistrăm în Registrul Bunurilor Imobile. Acum nu este nevoie să facem acest lucru. Și noutatea mare care putem să spunem este că din oficiul notarului o să fie transmis cererea spre înregistrare în Registrul Bunurilor Imobile a acestei tranzacții și a dreptului nostru de proprietate. Și aici sunt două lucruri importante care trebuie să le luăm în considerație. Unu, că am transformat într-o formă proactivă acest serviciu. Noi nu mai solicităm ca să fie înregistrat acest activul nostru în Registrul Bunurilor Imobile, dar o face notarul din numele nostru, aplicând semnătura electronică pe acel contract și pe acea cerere care trebuie să ajungă. Și dacă atunci când se înregistrează în cadastrul bunurilor imobile acest activ, dreptul de proprietate, noi primim în cabinetul nostru personal, în cabinet, dovada înregistrării de stat și dacă noi vrem să obținem și pe hârtie această dovadă, atunci prin serviciul Home Delivery îl obținem acasă. Și atunci nu trebuie să mergem la instituțiile statului, în cazul dat la centrele multifuncționale, să înregistrăm contractul de vânzare, cumpărare sau de moștenire a bunului imobil. Asta înseamnă că economisim din timpul nostru, de facto. De fapt, noi excludem două drumuri. Total excludem două drumuri către instituțiile statului. Mergem doar la notar și atât. Notarul are obligație legală să transmită această solicitare de înregistrare în Registrul Bunurilor Imobile către instituțiile statului, de înregistrare de stat. Știți că omenirea de fiecare dată, în momentul în care au fost anumite revoluții tehnologice, a fost în foarte multe momente sceptică. De la revoluția industrială, trecerea epocii moderne, astăzi cu digitalizarea, în ultimii 20 de ani, vedem multe persoane sceptice în privința tuturor lucrurilor. Și vreau pentru ei, în mod special, să ne spuneți care sunt măsurile de securitate pe care le luăm pentru ca tot ce înseamnă digitalizare să fie safe, să fie sigur. Toate serviciile care țin digitalizare sau sistemele informaționale sunt parte componentă a unui cloud guvernamental. Ori aici ne asigurăm că pe platforma cloud securitatea cibernetică este asigurată 100% și toate tranzacțiile care se realizează în jurul necesităților cetățenilor sau mediului de afaceri sunt foarte sigure.
Și cum spuneam un pic mai devreme, atunci când se solicită înregistrarea de stat, se face cu identitatea digitală a notarului. Noi avem siguranța că doar cei care au autorizare legală să o fac, și atunci sistemele informaționale acceptă transmiterea acestei solicitări de înregistrare în Registrul Bunurilor Imobile doar din numele notarului, care sunt autorizați să o fac. Asta înseamnă că nu există riscul unor erori tehnice sau unor breșe în sistem în momentul în care se fac aceste notificări? Sigur, nu există. Noi avem 100% asigurăm că aceste tranzacții să fie sigure și să fie și semnate corespunzător electronic pentru ca să aibă toată autenticitatea tranzacției corespunzătoare. Notarii au trecut printr-un proces de adaptare, de învățare, de punere în aplicare? Sigur. Noi am asigurat împreună cu Camera Notarială ca toți notarii să treacă pentru alfabetizare digitală în procesul de prestare acestui serviciu. Și vreau să vorbim probabil de ceea ce interesează cel mai mult pe cetățenii Republicii Moldova, dacă asta va afecta cumva costul serviciilor notariale pe care aceștia le au. Nu va influența nicicum costurile, deoarece rămân în aceleași parametri de cost care le-au avut cetățenii și până la sunt costurile pentru tranzacțiile notariale și sunt acele costuri pentru înregistrare de stat a tranzacțiilor cu bunurile imobile. Iar pe final vreau să mă întreb, pentru că am avut mai multe dialoguri despre digitalizarea mai multor servicii în Republica Moldova și probabil în cazul unora dintre ele dumneavoastră ați avut și colegii dumneavoastră posibilitatea să aveți și un feedback din partea cetățenilor sau poate a instituțiilor de stat. Care sunt feedback-urile până acum despre digitalizare? Noi măsurăm performanța și calitatea acestui servicii, cel puțin pe două dimensiuni. Și spuneam un pic și la dumneavoastră în emisiune că noi avem și canale cu centrele unificate de prestări servicii și avem satisfacție de peste 85% atunci când cetățenii solicită servicii electronice prin internet. Dar și măsurăm în general calitatea. Și aici putem să menționăm un parametru de peste 75% de satisfacție cetățenilor. Avem servicii care practic 100% sunt solicitate online, în cazul dat cazierul sau alții, și atunci într-adevăr observăm că tendința de a consuma produs digital este una foarte și o direcție foarte pozitivă. Ne-am obișnuit și asta ne simplifică și nouă lucrurile și, după cum spuneam, nu mai petrecem atât de mult timp pe drumuri, iar prin noua modificare același lucru se va întâmpla și cu înregistrarea drepturilor în Registrul Bunurilor Imobile. Vă mulțumesc mult pentru dialogul din această dimineață și vă așteptăm să reveniți cu drag. Vă mulțumim foarte mult!